Salutare! Astăzi plec către Capadocia. Am pregătit motocicleta, mai am de stabilit o rută și ne vedem pe drum. Am așa o impresie că am uitat ceva aici. Impresia asta o am de fiecare dată când plec dintr-un loc. Așa că e doar o impresie. Cam asta se întâmplă când ai bagaje mari pe spate. Intră imediat în voblaj. Nu știu dacă vă aduceți bine aminte, dar asta ar fi fost Dacia 1310. Bine, modelul din spatele meu e un Renault 12, dar Dacia 1310 e la bază un Renault 12. Ceaușescu în 1972, cred, a cumpărat licența Renault 12 și a început să producă mașina la fabrica din Mioveni. Mașina asta a suferit mici modificări, dar a rămas în producție până în 2004, cred eu. A avut modificări substanțiale la motor. Motorul inițial era pe carburație, iar apoi ai noștri au făcut pe injecție. Oricum, mașina n-a fost cea mai fiabilă. Mi-aduc aminte că de fiecare dată când plecam la drum, tatăl meu avea o trusă de scule pregătită, pentru că de obicei ne lăsa în drum și uite, fii atent, eu am 125 și omul ăsta merge cu 130 la oră, e incredibil. Africana de-abia se ține după Dacie. Nu cred așa ceva, 160 la oră. Bravo, frate! Bine, e și ușor la vale acum, se duce din inerție. O 146 la oră. Foarte tare, om, foarte tare. Cred că a făcut să-mi arate mie ce știe Dacia. Aici e un centru comercial în toată regula, nu vine să cred. Asta e bar. Și benzinăria e în față, ia să vedem acolo. Poate am noroc de data asta. HGS. Do you have a pen? You see HGS. No. No. Give. HGS? No HGS. Where? No HGS. Oh, thank you very much. Have a nice day. One second, my friend. Deci, în 20 de kilometri. Foarte de treabă băiatul ăla. Mai am foarte puțin până ajung la următoarea stație Beko. De acolo o să cumpăr și HGS-ul ăsta. Pentru motociclete e un card pe care trebuie să-l încarci cu bani și chiar nu știu cum merge sistemul de colectare la ei, pentru că nu văd nicio cameră pe autostradă care să înregistreze unde intri, unde ieși cu mașina. Asta nu e atât de important. Important e să cumpăr și să pun bani pe cardul ăla, să nu am probleme mai târziu. În ceea ce privește Dacia, eu sincer chiar cred că motoarele făcute la Mioveni erau mai slab calitativ în comparație cu cele franțuzești.
Pentru că în Turcia chiar am văzut multe Daci, multe Renault-uri 12 pe stradă. În schimb, în România n-am mai văzut una de foarte mult timp și dacă le vezi, sunt ale colecționarilor care ies odată la, nu știu, un an cu ele la o paradă și nimic mai mult. În schimb, aici oamenii ăștia le folosesc des. Cred că sunt daily car-uri pentru ei. Da, și să vezi un Renault 12 să meargă cu 160 de km la oră, mi se pare ceva wow. Nu știu dacă Dacia reușea performanța asta. Din câte mi-aduc aminte, tatăl meu cu mai mult de 140-150 nu cred că a mers vreodată cu ea. Bine, nu zic că ăsta era top speed-ul, dar n-a încercat pentru că nu avea de ce, că mașina nu se simțea sigură nici măcar la 120, dar la mai mult de atât. Oricum, o mașină de legendă pentru noi, pentru români, e un sentiment de mândrie să văd una aici. Bine, chiar dacă nu e produsă la Mioveni, nu are nicio legătură, dar pur și simplu e o chestie legată de nostalgie. Ok, aici ar trebui să găsesc HGS. Doamne, e un mall în toată regula aici. Foarte frumos. I want to buy HGS. HGS. Yeah. Did they say it's available here? Yes, it's on a sign here when I come in the parking spot. Wait, let me ask. Okay. They don't have it. I'm a biker too, that's why I wanted to help. Yes, I understand. But can I buy later on, or how are the things going When here? You're passing through, you're taking the ticket, right? No, I didn't take nothing. All right. Well, there is only one entrance to this highway, Okay. so it's not a big deal. You're going to pay the entrance fee payment. Follow nakit. Nakit? Yeah. Right there. I didn't take the highway from Istanbul. Where did you take it from? 100 kilometers after Istanbul. Okay, then don't pay anything and just pass. Just pass because there is no barrier. And the plate cannot be read, you know, Yes? because it's on the backside. Are you sure? I have motorcycle. You do this? I did a couple of times, yes. No problem? No. In Turkey, there is no tracking system. You won't have any issues. Even with the car? No, with car, It's on the front. plate is in the front. Okay, Don't worry about that. okay, Just pass from the exit. Mhm. There is no barriers already, okay? Okay, And when you're entering again to any highway, yes. enter from Nakit. Okay, I And you will understand. get a ticket. Okay, So they will know from where did you enter. I understand that. Okay. worry about it. Okay, thank you. Thank you. Puțin peste 200 de kilometri și o să ajung în Kayseri. Aici o să mă întâlnesc cu un vechi prieten din facultate, cu Semi. Nu m-am văzut cu el de mai bine de 13 ani și chiar sunt nerăbdător să ne vedem.
să mai stăm la povești, să recuperăm timpul pierdut. Sincer, el voia să rămân la el până pe 6, că e o sărbătoare la ei, la musulman, dar nu cred că pot să rămân atât de mult. Sincer, cred că o zi, două sunt suficiente și apoi o să plec pe Death Road, ca apoi în cele din urmă să ajung în Georgia, la Batumi și apoi mi-aș dori să ajung și în Erevan, dar asta depinde foarte mult de condițiile meteo. Vremea văd că a început să fie destul de schimbătoare acum. La Semi am înțeles că plouă, mi-a trimis mai devreme o poză pe WhatsApp și nu știu cum sunteți voi, dar mie sincer nu-mi place să merg cu motocicleta pe ploaie, urăsc, mai bine merg pe caniculă, pe frig, dar orice ar fi, nu ploaie. Acum asta e, nu controlez eu vremea, ce-o fi, o fi. După mai bine de 500 de kilometri pe autostrăzile turcilor, mi-am pus o întrebare. Oare la ei cum se poate construi autostradă cu 3 benzi pe sens, cu benzile mult mai late față de cum sunt la noi? Și mi-am adus aminte de un banc foarte vechi. Prin 2004, Adrian Năstase se duce într-o vizită diplomatică la Berlusconi. Intră Năstase la Berlusconi în casă și vede tot felul de opere de artă, tablouri, bijuterii și îl întreabă: Berlusconi, dar cum te-ți permis tu să cumperi atâtea lucruri de valoare? La care Berlusconi îi spune: ai văzut autostrada pe care ai venit tu aici? Da. Ei bine, trebuia să fie cu 2 metri mai lată și cu 10 km mai lungă. Uite, de acolo mi-am permis. Năstase al nostru se întoarce cu lecția învățată în România și la 2 ani distanță vine și Berlusconi într-o vizită diplomatică la el. Intră în casă la Năstase și șocat. Opere de artă de 2 ori mai valoroase, bijuterii la fel. Berlusconi mirat întreabă: bine mă, Năstase, dar în 2 ani cum n-ai reușit să strângi așa avere? Păi, ai văzut spitalul ăla de la Titu? Ce spital? Uite, de acolo am avut bani. Și morala poveștii e că, deși unii fură și sunt corupți, mai și construiesc lucruri, pe când alții nu reușesc absolut nimic. Adică își urmăresc numai interesul propriu și, uite așa, România a cam rămas în urmă la capitolul autostrăzi, spitale. Acum gata cu politica, să ne întoarcem la oile noastre, că aici ne pricepem mai bine. Încă 9 km și ies de pe autostrada asta superbă. Mi-aș dori, sincer, chiar mi-aș dori să văd așa ceva și în România în viitorul apropiat. E bine, și la noi se construiește, dar v-am zis, cred că se fură puțin la înălțime și... da, nu știu, și la calitate în general, adică un asfalt de calitate asta nu prea vezi în România pe nicio autostradă. La noi drumul expres dintre Craiova și Pitești e plin de denivelări, e extrem de îngust. Bine, e drum expres, n-are nici bandă de urgență, dar nu știu, mie nu mi se pare atât de sigur drumul ăla. Și cred că se putea face mai calitativ. Dar, da, asta e doar părerea mea. Vremea e mult mai bună decât mă așteptam aici. Ploaia s-a oprit, a ieșit și curcubeul, se vede foarte bine în partea dreaptă. Nici chiar atât de foarte bine. Mai devreme se vedea, acum văd că a cam dispărut. Între timp am ajuns în Kayseri, o să opresc filmarea aici, mâine dimineață urmează să plec împreună cu Semi în Capadocia să văd baloanele cu aer cald,
Până atunci, vă urez numai bine. Salutare!